dimineața! Bună dimineața! Suntem în Oșviecim și ne pornim să căutăm intrarea în lagăr. Vă ținem la curent și să sperăm că o să facem un vlog frumos. Ne-au scanat biletele, a fost un control exact ca la aeroport, să nu ai la tine drone și alte chestii. Și rucsacul să nu fie foarte mare. Acum așteptăm să ne preia ghidul, pentru că am plătit bilete cu ghid în limba engleză. Am pornit turul, o să mergem la Auschwitz 1 și Auschwitz-Birkenau. Acum trecem printr-un tunel unde sunt trecute toate numele victimelor. De fapt, se pronunță numele tuturor victimelor, nu sunt scrise, ci în difuzoare se aude numele tuturor victimelor. Au fost foarte multe, 1,3 milioane de persoane au murit în acest lagăr. Acum ieșim din tunel. De acolo am intrat și am venit prin tunel. Și am intrat în curtea lagărului, unde erau primiți deținuții și ne îndreptăm spre poarta pe care intrau ei. Aici ne sunt prezentate două imagini cu o fanfară care îi primea pe deținuți ca și cum ar veni într-un loc plăcut. Aici avem celebrul dictat Arbeit macht frei, adică munca eliberează. În această clădire erau aduse trupurile celor care muriau sau vroiau să evadeze. În fața acestei porți, în acest loc, cântau fanfarele militare când soseau prizonierii. Prizonierii erau adunați în curte de 2 ori pe zi, înainte și după ce se întorceau de la muncă și de multe ori erau ținuți ore întregi aici în curte, indiferent de vreme, pentru ca să îi numere, să nu cumva să evadeze cineva. Cea mai lungă numărare cât i-au ținut în curte a fost de 20 de ore. Toate aceste clădiri sunt originale și ele au servit ca bază militară poloneză în timpul celui de-al doilea război mondial. În total sunt 28 de clădiri.
La sfârșitul lunii martie 1942, nemții au început să aducă aici femei pe care le-au ținut în blocul 10. În 4 luni au fost aici deținute 17.000 de femei. La sfârșitul anului 1941, nemții au început să construiască lagărul de la Auschwitz-Birkenau și în vara lui 1942, cele mai multe femei și copii de aici au fost transferați la Birkenau. În lagăr, principala obsesie pentru deținuți era mâncarea. Se discuta despre mâncare, se visa mâncare și căutau chiar și în gunoi după mâncare. S-a ajuns chiar și până la canibalism. Mâncarea principală pentru deținuți era dimineața 1 litru de înlocuitor de cafea pentru micul dejun, iar la prânz primeau 1 litru de apă cu supă făcută din cartofi sau ceva legume, iar la cină primeau 300 de grame de pâine și din nou o jumătate de litru de înlocuitor de cafea. Uneori, în situații rare, primeau și câte o bucățică de margarină sau câte o bucățică de cârnați. În această parte a muzeului avem un tablou care reprezintă toate țările de unde au fost aduși prizonieri în acest lagăr. Au fost 20 de naționalități deportate aici. Între anii 1940-1945, naziștii au deportat aici, în cel mai mare lagăr nazist, aproximativ 1.300.000 de persoane. Dintre aceștia, 1.100.000 au fost evrei, aproximativ 140-150.000 polonezi, 23.000 romi, 15.000 prizonieri de război sovietici și 25.000 din alte grupuri etnice. La Auschwitz au decedat 1.100.000 de persoane aproximativ, din care 90% au fost evrei. Majoritatea persoanelor decedate în acest lagăr au decedat în camerele de gazare. Aici avem memorialul victimelor și este o urnă în care se află cenușa găsită în cuptorul crematoriului de la Birkenau, crematoriu care a fost distrus de naziști înainte de a fi eliberat lagărul de către sovietici. În această poză ne este prezentat un grup de femei și copii evrei din Ungaria, aduși în lagăr la sfârșitul lunii mai 1944. Această poză reprezintă drumul lor către camerele de gazare pentru că au fost considerați ca nefolositori și trimiși direct în camerele de gazare. În această cameră sunt expuse câteva fotografii din albumul SS Auschwitz. Aici ne este arătat drumul evreilor aduși cu trenurile și
Pe lângă aceste trenuri, ei erau direct selectați de către cei 21 de doctori aflați în acest lagăr. Aceste trenuri soseau la Auschwitz-Birkenau și evreii știau că sunt aduși în tabere de muncă și de aceea au adus cu ei toate obiectele lor de valoare. Aici ei erau separați în grupuri, erau separați bărbații de femei și copii. Femeile cu copii și femeile însărcinate și de asemenea persoanele cu probleme psihice și fizice erau direct conduși către camerele de gazare. Gemenii erau întotdeauna păstrați pentru ca doctorul Mengele să facă experiențe pe ei. Sunt aici câteva imagini cu acest proces de selecție și triere. Aici este prezentată macheta unui crematoriu care se forma din prima cameră, camera de gazare, unde erau aruncate înăuntru în cameră bidoanele cu gaz. Gazul dintr-un bidon omora 100 de persoane. După ce persoanele decedau în aceste camere mari, de acolo erau transportate în cealaltă sală unde erau cuptoarele și erau incinerate, dar numai după ce veneau alți deținuți care adunau toate lucrurile de valoare găsite pe persoanele decedate, adică bijuterii și dinți de aur, deoarece în camerele de gazare deținuții intrau complet dezbrăcați. Aici avem expuse bidoanele de gaz cu care erau uciși deținuții. Acum intrăm într-o clădire unde sunt expuse obiecte personale ale deținuților. Aici, de exemplu, avem proteze care au fost luate de la deținuți. În camera aceasta sunt vasele lor. Și aici sunt expuși într-o parte pantofi de femei, într-o parte pantofi de bărbați și în altă vitrină pantofi de copii. Aici sunt expuse geamantanele cu care au sosit deținuții și vedem pe geamantane scris numele și data nașterii, deoarece deținuții erau anunțați că după ce o să facă duș, o să își primească înapoi aceste bagaje. În prima zi de înregistrare, când soseau în lagăr, deținuților li se făceau 3 fotografii din 3 unghiuri diferite. În clădirea în care intrăm, pe pereți, se află pozele celor care nu au reușit să supraviețuiască în lagăr. În
această cameră sunt dormitoarele deținuților obișnuiți. Așa arătau dormitoarele în primul an, în 1940. Aici vedeți pozele. Într-o parte dormitoarele de femei și în cealaltă dormitoarele pentru bărbați. Apoi urmează toaletele, care erau toalete comune și nu era permis deținuților să intre la toaletă doar de 2 ori pe zi, înainte și după ce se întorceau de la muncă. Aici urmează spălătorul comun, unde se spălau toți deținuții într-un timp foarte scurt. Urmează dormitorul prizonierilor funcționali care erau recrutați din rândul restului de prizonieri pentru ca să-i controleze și terorizeze pe aceștia. Aici aveau parte de condiții mult mai decente. Urmează să vizităm blocul 11 numit blocul morții. Aici erau aduși deținuții răzvrătiți care încercau să evadeze, care încercau să trimită scrisori în exterior sau refuzau să muncească. Aici erau judecați fiecare în mai puțin de 1 minut. În curte este zidul morții, unde au fost împușcați cel puțin 5.000 de deținuți. Aici, în blocul morții, vom vizita și beciul, care a fost închisoarea din tabăra de bază a Auschwitzului. La început, beciul a fost prima cameră de gazare experimentală. În septembrie 1941, nemții au selectat din rândul prizonierilor de război sovietici și ai deținuților polonezi din spital persoane pentru a testa gazul. Nu au știut atunci cât gaz să folosească și a durat 2 zile până deținuții au decedat agonizând. Aici avem sala de judecată a Gestapoului, unde fiecare proces dura mai puțin de 1 minut. Aici urmează dormitoarele unde erau ținuți deținuții înainte de a fi executați.
Urmează camera unde erau ținuți deținuții funcționali care aici stăteau în cuplu și aceștia erau obligați să asiste la împușcarea de către ofițerii SS a celorlalți deținuți. Apoi ei trebuiau să adune corpurile decedaților. Aici sunt dușurile care erau separate pentru femei și bărbați și unde erau dezbrăcați aceștia înainte de execuție. Acum coborâm în Beci, unde veți vedea și câteva celule de carceră. Am ieșit în curte unde se află renumitul zid al morții. Și aici sunt stâlpii de tortură unde deținuții dezbrăcați erau legați cu mâinile la spate și agățați pe acești stâlpi de acele legături. Ne îndreptăm spre clădirea unde doctorii căutau o metodă nouă, rapidă de sterilizare fără intervenții chirurgicale. Ei injectau substanțe chimice iritante în ovarele femeilor care cauzau inflamații. Apoi femeile erau operate pe viu, fără anestezie, pentru a le scoate ovarele. Din această cauză, ele decedau în chinuri groaznice datorită sângerării. Cele care supraviețuiau erau trimise înapoi în lagăr, unde decedau datorită infecției. În celălalt lagăr de la Birkenau, dr. Schumann făcea experimente pe bărbați și femei utilizând raze X. Iar dr. Mengele făcea experimente genetice pe copiii evrei și romi, mai ales pe gemeni. Acesta le recolta atât de mult sânge încât copiii decedau datorită exsanguinării. De asemenea, dr. Mengele făcea experimentele pe gemeni pentru a reuși să dezvolte mai rapid națiunea germană ariană. Injecta în ochii copiilor substanțe chimice pentru a le schimba culoarea ochilor și obișnuia să omoare deținuții injectând direct în inima lor substanțe chimice. Ne apropiem de locul execuțiilor publice prin spânzurare, unde erau executați deținuții care încercau să ia legătura cu cei din exterior sau cei care încercau să evadeze. Cea mai mare execuție publică a avut loc în 19 iulie 1943, când au fost spânzurați deodată 12 deținuți polonezi.
Ei lucrau în afara lagărului, unde au încercat să dea localnicilor scrisori către familiile lor. Aici este postul Santinelei, care era protejat de toate intemperiile, nu ca și deținuții care erau ținuți în curte. ...900 de deținuți au încercat să evadeze, 200 au reușit, 400 au fost prinși și soarta celorlalți este necunoscută. Tentativele de evadare se făceau din câmpurile de muncă din afara lagărului, de obicei de către deținuții polonezi. De aici a evadat și un ofițer polonez după 3 ani de detenție în 1943 și care a trimis la Londra o scrisoare cu toate ororile de aici. De asemenea, au mai fost și alți supraviețuitori care au scris multe scrisori și au anunțat ce se întâmpla aici. Aici avem locuința comandantului lagărului, Rudolf Höss, care și-a adus soția și cei 5 copii în această casă. Casa a fost confiscată de la localnici. De asemenea, și ceilalți ofițeri SS locuiau în împrejurim în case confiscate de la polonezi. Soția lui Rudolf Höss a declarat că este foarte fericită aici și se simte ca în paradis, dorind să rămână aici până la moarte. Imediat după sosirea armatei sovietice, ofițerii SS au fugit în Germania, iar Rudolf Höss a fost capturat de către armata britanică în 1946 și a fost trimis înapoi în Polonia, judecat în Varșovia și condamnat la moarte. A fost spânzurat exact aici, în 16 aprilie 1947. Acum intrăm în singurul crematoriu din
Auschwitz, celelalte 4 aflându-se în Birkenau. 10.000 de persoane au fost ucise în acest crematoriu. În această sală erau adunați deținuții dezbrăcați, știind că sunt duși la dezinfecție și prin aceste găuri se aruncau buteliile cu gaz. După ce decedau, camera era ventilată și corpurile erau incinerate în următoarea sală. Aici avem cuptoarele de incinerare, unde au fost uciși deținuții polonezi și prizonierii de război sovietici. Aici ne-am terminat vizita în muzeul din Auschwitz și vom continua cu lagărul de la Birkenau. În această parte am văzut ororile care s-au întâmplat în cei 5 ani de funcționare ai acestui lagăr. Prin construirea acestui loc, naziștii au reușit să creeze cel mai perfect sistem de exterminare în masă. Și pășind pe urmele celor încarcerați aici, ne vom îndrepta spre Birkenau. Și am ajuns la Auschwitz-Birkenau, am venit cu autobuzul, suntem tot cu grupul. Suntem pe teritoriul cel mai extins din lagărul de la Auschwitz, la Auschwitz II Birkenau. Acesta este numele nemțesc al satului polonez de aici, Brijinka, unul din cele 8 sate din împrejurimi care au fost golite de nemți, casele localnicilor fiind confiscate
După ce localnicii polonezi au fost deportați, casele lor au fost dărâmate și cărămizile reutilizate pentru construcția lagărului. Au fost aduse aici părți din grajdurile cailor armatei nemțești și barăcile construite au fost predominant din lemn. În mijloc se văd resturile hornurilor de la sobele cu care se încălzeau barăcile din lemn. Multe barăci au fost trimise înapoi în Germania înainte de a sosi trupele sovietice și restul au fost dezmembrate și date localnicilor care au rămas fără adăpost. Pe toată această suprafață de 400 de acri, adică 170 de hectare, se extindeau 300 de barăci, unde au fost încarcerați deodată 100.000 de prizonieri din toată Europa, evrei și non-evrei, care au fost folosiți ca forță de muncă. Majoritatea evreilor aduși aici au fost duși în camerele de gazare. Cei mai mulți sosiți aici au fost evrei din Ungaria. La început, deținuții soseau în gara din localitate, dar în mai 1944 s-a prelungit linia ferată până aici. Puteți vedea aici imensitatea suprafeței acestui lagăr. Aici s-a păstrat unul din vagoanele cu care soseau deținuții. Erau înghesuiți 80 de oameni într-un vagon și veneau din toată Europa. Călătoria dura ceva mai mult de o săptămână fără hrană, apă sau toalete și ușile se deschideau foarte, foarte rar. Mulți deținuți decedau până ajungeau aici, iar ceilalți erau atât de epuizați încât nu mai erau capabili să se opună, deși știau că vor fi uciși. Aici ne aflăm în locul în care familiile erau despărțite și doctorii decideau cine trăiește sau moare. Dr. Heise îi trimitea de aici pe bătrâni direct în camera de gazare. În capătul liniilor erau camerele de gazare cu crematoriile numărul 2 și 3 și în dreapta cele cu numărul 4 și 5, unde comandanții au făcut acele poze ilegale expuse în muzeu cu femeile care intrau în camera de gazare. În partea dreaptă se aflau barăcile pentru romi, care erau singurii care nu erau despărțiți de familiile lor. Aici mergem pe drumul pe care mergeau bătrânii spre camera de gazare. Aici ne aflăm pe platoul memorial dedicat victimelor de la Auschwitz.
În 1967 a fost construit acest memorial exact între crematoriile numărul 2 și 3 de la capătul liniilor de tren. Se văd gardurile electrice din jurul crematoriului numărul 2 și vom intra pe poartă pe urma bătrânilor. Aici au rămas ruinele crematoriului numărul 2. În dreapta, ascuns prin pădure, era intrarea deținuților în prima cameră, unde erau dezbrăcați și de unde intrau direct sub pământ în camera de gazare, ale cărei rămășițe se văd în fața noastră. La crematoriul 2, unde ne aflăm acum, a avut loc revolta femeilor poloneze în octombrie 1943. Aceste femei au fost aduse aici din ghetoul din Varșovia, unde au fost încarcerate deoarece au încercat să ajute niște familii de evrei. Acolo au fost 800 de polonezi condamnați la moarte pentru acest lucru. Bărbații au fost uciși în camera de gazare de la crematoriul 3 și femeile aici la crematoriul numărul 2. În timpul revoltei, femeile au atacat gărzile în camera de dezbrăcare și au ucis un ofițer și rănit pe altul. Evident, nu au avut nicio șansă și au fost toate ucise, dar măcar au încercat. Era o sală imensă unde erau gazați deodată până la 2000 de persoane. Este un număr imens, mai ales că aici erau 4 astfel de camere de gazare. Aproximativ 200.000 de persoane au fost ucise în fiecare din cele 4 camere. După ce victimele se sufocau și camera era ventilată, înainte de a scoate corpurile, deținuții funcționali trebuia să îndepărteze sângele, excrementele și voma, după care scoteau trupurile din camera de gazare și le transportau cu un lift electric la crematoriu. După ce erau incinerate, cenușa se arunca în niște gropi de după crematoriu. Aici, în aceste gropi, au fost găsite ultimele rămășițe de cenușă și, de asemenea, 7 jurnale secrete ale unor deținuți funcționali care, știind că nu vor putea supraviețui după sosirea sovieticilor, fie s-au sinucis, fie nu au vorbit niciodată despre aceste locuri, deoarece au fost martori la aceste crime și s-au temut că vor fi uciși. Aici, la aceste crematorii, au avut loc 2 revolte ale femeilor și ale deținuților funcționali. La crematoriul 4, deținuții funcționali au dat foc crematoriului și au reușit să ucidă 3 ofițeri SS și să rănească 20. Câțiva au evadat, dar au fost uciși în timpul evadării. Înainte de sosirea trupelor sovietice, aproape toți deținuții funcționali au fost uciși. Nu se știe câți au supraviețuit, deoarece le-a fost teamă să vorbească, fiind vânați de naziști. De asemenea, le-a fost teamă să nu fie judecați greșit pentru faptele lor.
Aici avem niște plăci funerare comemorative în 4 limbi: Yiddish, ebraică, engleză și poloneză. Aici, sub aceste plăci, au fost găsite gropile cu resturile de cenușă. Aici, în dreapta, trecem pe lângă barăcile unde erau încarcerate femeile. Acestea sunt barăci originale care nu au fost distruse. Aici avem planul barăcilor, așa cum arătau ele în timpul funcționării lagărului de la Birkenau. Ne continuăm drumul spre una din barăcile femeilor pe care o să o vizităm. Acum intrăm într-una din cele mai groaznice încăperi în care poate trăi cineva. Este campusul pentru femei, unde condițiile de viață erau dezastruoase. Vara era extrem de cald, iar iarna un frig îngrozitor. Exista doar o sobă foarte micuță pentru o baracă atât de mare și primeau doar un recipient de combustibil pe zi. Când ploua, toată această baracă se umplea de un noroi alunecos care era în tot lagărul. 700 de persoane ocupau o asemenea baracă și dormeau în aceste paturi colective, câte 7 până la 10 persoane într-un asemenea separeu. Erau atât de înghesuiți încât dacă o persoană se întorcea pe o parte, toți ceilalți trebuiau să o facă. Pe fiecare pat erau doar 1 sau 2 pături. Foarte multe persoane sufereau de diaree și vă puteți imagina cum era să curgă peste tine materiile fecale de deasupra. De aceea, la nivelurile superioare stăteau cei mai sănătoși și jos cei mai bolnavi. De multe ori erau atacați și mușcați de șobolani și insecte. Condițiile de igienă lipseau total și hainele, păturile și saltelele le erau lipicioase, urât-mirositoare, pline de sânge și noroi. La sfârșitul anului 1942 a fost o epidemie de tifos transmisă de insecte. Tifosul a decimat populația deținuților. În toamna anului 1944, în ultimele 2 luni de funcționare a lagărului, nemții au început să transfere treptat deținuții în lagăre de concentrare din Austria și Germania, transportându-i cu trenul. Dar iarna, liniile ferate au fost capturate de sovietici
și au început acele marșuri ale morții, când deținuții erau duși în plină zăpadă pe jos spre Germania și Austria. Aceste marșuri au început la mijlocul lunii ianuarie 1945. 100.000 de prizonieri au fost strămutați înainte de sosirea sovieticilor, dar câteva mii au murit pe drum. 15.000 au murit doar în marșul morții. Nemții au lăsat în urmă în lagărul de la Auschwitz doar 7.500 de prizonieri și aceștia erau bolnavi, slăbiți și copii. Aceștia au fost tratați în spitalele ad hoc create în jurul lagărului de către doctorii polonezi și cei sovietici sosiți aici. Din păcate, aceștia erau atât de bolnavi încât, în ciuda eforturilor depuse, mulți nu au reușit să supraviețuiască. Nimeni nu știe câți prizonieri au supraviețuit după război. Se estimează că ar fi fost 60.000. Dintre aceștia, mulți nu au putut să vorbească sau să-și reamintească de aceste orori, dar unii au continuat să se întoarcă aici în fiecare an pentru a povesti și altora ce s-a întâmplat. Au rămas marcați pe viață cu acele numere tatuate care au înlocuit numele lor, personalitatea lor, tot ce au însemnat ei ca ființă umană. Mulți supraviețuitori s-au simțit vinovați pentru faptul că au supraviețuit și au continuat să povestească lumii toate lucrurile diabolice pe care o minte umană a putut să le creeze. Și totul a pornit de la un om, Adolf Hitler, care a creat în jurul lui o armată de monștri. Cât mai multă lume ar trebui să vină să viziteze acest loc, să simtă atmosfera apăsătoare, să pășească pe drumul pe care 1.100.000 de oameni și-au găsit sfârșitul în cele mai cumplite chinuri, să simtă mirosul fricii din camerele de gazare și să-i învețe pe cei tineri despre trecut pentru ca aceștia să nu îl repete. Ultimii supraviețuitori încet o să ne părăsească, dar noi avem datoria morală de a transmite mai departe toată această istorie pentru a nu se mai repeta.